Așa arată o toaletă de lux la 4900 de metri. Dacă nu vrei să mergi pe jos până la Basecamp, iei calul. Imagini cu puternic impact emoțional. Și Adrian s-a gândit să doneze sânge aici. Să nu plece așa fără să lase și el ceva. Coșuri de gunoi la peste 5000 de metri. Uitați-vă aici trecere ce facem. Aici am o porțiune periculoasă cu gheață. Oamenii încă ezită să treacă pe acolo. Uite, Iuli, dacă nu găsim cazare, dormim în asta. Mergem spre Everest Base Camp. Noi o să încercăm acum să-i dăm pe un nemarcat înspre Kalapatar. Eram așa aproape de vârf, dar Adrian a zis să ne întoarcem. Deci noi am plecat de aici din Lukla. Ultima suflare spre satul în care ne oprim în seara asta. Ne-a rupt cu fumul ăsta. Cam atât de cald a fost la noi în cameră. Ca să vă faceți o idee, iese soarele acum, dar durează până se dezgheață chestia asta. Am găsit focul făcut aici în sala de mese și ne-am comandat două felii de pâine cu miere, le-am mâncat deja. Aici ne-am făcut vitamine, ceaiuri, am avut și ines, ne-am luat un small pot și doar o porție de pâine prăjită cu miere. Și cam așa arată sala de mese, deci e super bine dacă veniți aici, fi încălzit dimineața. Adrian l-a durut puțin capul, nu știm acum dacă să mergem la Gorakshep să dormim sau să mai luăm o noapte aici și să mai facem 5 km în plus la coborâre. Dar așa, nu mai avem șanse să facem Kalapatarul. Am început să strângem din lucruri, până la urmă ne-am hotărât că mergem la Gorakshep. Dacă aici arată așa, ne imaginăm cum va arăta la Gorakshep. Acum Adrian îmi strânge sacul meu, am mâinile prea înghețate, să mai încerc. Și a fost foarte bine aici, chiar recomandăm locul ăsta. Să aveți grijă când negociați camera să fie cu soare, contează foarte mult. Așa arată o toaletă de lux la 4900 de metri. Credeți-mă că se poate mult mai rău. Apa înghețată aici în butoi. Dar nu ca ne priveliște. Este ora 8:10, plecăm și noi de la Hotel National Park. Am avut o cameră destul de bună, chiar foarte bună zice, pe partea asta cu soare. Camera numărul 1, e prima aici. Mă duc să văd dacă între timp să dezgheța și geamul. Da, asta a fost camera noastră. Faină că a fost pe partea cu soarele. Și cu toate astea n-a fost frig. Vă dați seama dacă aveam pe partea aia unde e umbră tot timpul. Ok, și mergem spre Gorakshep și acolo mai vedem. Oamenii au plecat foarte devreme în traseu. Este vreme bună. Zic că și noi am plecat foarte bine. Mult mai bine decât de obicei. Să vedem ce reușim să facem astăzi. Aici se poate închiria un cal. Dacă nu vrei să mergi pe jos până la Basecamp, iei calul. Nu știu exact cât costă. Te duc oamenii și te duc cu calul. Imagini cu puternic impact emoțional. Suntem la aproximativ 5000 de metri. Iulica a avut ideea să meargă la Gorakshep să doarmă peste noapte. Și Adrian s-a gândit să doneze sânge aici. Să nu plece așa fără să lase și el ceva. 5000 de metri am început efectele. Adrian îi curge sânge din nas. Mi-a curs și mie zilele trecute, dar foarte puțin. Acum sperăm să fim ok. De simțit bine, am văzut că te simți bine. Da. Au. Hai să nu mai arătăm că sunt imagini cu puternic impact emoțional. Și acum ne vedem de drumul nostru. Acum că am pornit, am dormit foarte bine aici la 4900 de metri, 4950.
Adriana a avut ceva dificultăți de respirație azi noapte și eu am avut, dar eu le-am mereu, că am 3 operații, așa că eu am dormit bine, adică nu mai prost ca de obicei. Suntem bine, sperăm să fim bine și la 5200, cred, la Gorakshep, unde vom petrece noaptea. Și astăzi vom încerca să urcăm la Basecamp, la 5300 și ceva metri și posibil, nu știm cât, la 100 din Kalapatar. Aici se face și ipoteca spre hotelul Piramidă. Am înțeles că este $50 pe noapte cazare acolo. N-ai toate condițiile. Iar noi o să mergem tot înainte. Dacă ar fi doar așa, tot să urci. E o plăcere. Dar sigur vor veni și urcări mai abrupte. Cred că am trecut de 5000. Și suntem aproape de jumătatea distanței spre Gorakshep. Între Lobuce și Gorakshep. Deci ăsta mare în fața aici este cu Mori, iar lângă el următorul, înțeles că ar fi Nupțe. Ne-a spus și nouă un ghid acum care cobora. Avem aici o urcare mai abruptă până la 5100. Pasul, nu știu cum se numește. E un pas ăsta. Cer scuze că nu mai vorbesc chiar coerent, dar aici e foarte greu să respiri, dar pe să vorbești. Dar ați prins ideea, avem de urcat chestia asta aproape verticală. Coșuri de gunoi la peste 5000 de metri. Hehe. Și uitați-vă ce care oameni ăștia în spate. Iar noi abia urcăm. Cursăcei noștri de 10 kg. Fiecare pas e făcut cu greu. Wow! Și abia ce am trecut de 5000. Gata. Am reușit. Am ieșit sus. De aici mai avem o aruncătură de băț până la Gorakshep și acolo lăsăm rucsacii și decidem în ce direcție mergem astăzi. Wow! Am început să mă bâlbâi. E greu. E greu să urci când nu ai oxigen și simți că te sufoci la fiecare pas. Nu știu cum reușesc oamenii aia care urcă până sus pe Everest fără oxigen. Dacă noi la 5100 deja ne chinuim. Dormi la soare, cățelușii. Un ambuteiaj pe traseu. Uitați-vă aici trecere ce facem. Pe gheață. Trebuie să trecem în partea elaltă și să urcăm toată chestia asta. Impresionant. Wow. Mergem și noi cu grijă după oamenii ăștia. E gheață pe jos. Aici nu și-au pus gheruțe sau ceva. O să fiu mai atent pe unde calc decât ce filmez, dar vedem cum e. Aici am o porțiune periculoasă cu gheață. Vezi că încă mai sunt porțiuni cu gheață pe sub nisipul ăsta. Dacă se vede, sub nisipul ăsta e gheață. Și cred că asta e ultima urcare. Oamenii aia nici acum nu au trecut. E o porțiune de gheață acolo. Am trecut tot destul de repede. Nu mi s-a părut chiar atât de periculos. Eu am blocat. Da.
pentru că erau câteva prize. Dar acum că te uiți acolo și vezi câtă gheață e și cât poți să cazi în gol, pare periculos. Oamenii încă ezită să treacă pe acolo. Eu nu știu cum trec oamenii ăștia cu calul de gheața aia de acolo, că noi abia am trecut așa și sunt oameni, nu știu dacă îi vedeți acolo, care încă se chinuie. Pare că nu se mai termină drumul ăsta spre Gorakshep. Gorakshep! Yay! Welcome to Gorakshep. Ce de etichete din astea au pus oamenii aici. Câte grupuri au fost. Uite, Iulita, că nu găsim cazare, dormim în asta. Am ajuns și în Gorakshep, la Himalaya Lodge. Am primit camera 304, aceleași condiții de buget pe care le avem noi pe peste tot. Iar asta este camera, este foarte cald momentan și bine. Da, acum pentru că este soare. Avem noroc că am primit o cameră cu soare și cu vedere. Și care e sala de mese? Da, ce frumos. Să cereți cameră cu vedere la soare, neapărat. Da, contează enorm. Da, Himalaya Lodge, camera 304. Aici jos e zăpadă. Ca să vă dați seama cât de frig e pe aici. Și acum mergem spre Everest Base Camp. Băiatul ăsta de aici de la cazare ne-a zis că ar fi 2 ore dus, 2 ore întors. Să vedem. Iuli se duce înapoi la Lobuce. Ei îi place prea mult la Lobuce. Și pe urmă avem aici Kalapatarul ăsta în fața noastră, să vedem dacă reușim ceva mai pe seară. Să-i dăm de cap. Mergem pe aici pe nisipul ăsta, zici că suntem la plajă. Deși suntem la 5.000 ceva de metri. Ia să vedem, Everest Base Camp. Nu ne dau și timp, dar ăsta e. Și acolo avem Kalapatarul. Mamă, ce urcare abruptă e pe Kalapatar. Hai să vedem cu Base Camp-ul ăsta. Mergem spre Everest Base Camp. Până aici a fost ușor. E o urcare foarte, foarte lină. Aproape nici nu se simte. Dar e clar că va mai fi ceva urcare. Am plecat de la 5190 și să ajungem la 5300 și, nu știu, 64 sau cât era. Nu țineam neapărat să mergem la Basecamp pentru că nu se vede nimic spectaculos de acolo. Mai mult am fi vrut să urcăm aici pe Kalapatar. Poate dacă ne permite timpul, urcăm și pe Kalapatar tot astăzi. Acum este în jur de ora 12. Iar aici se întunecă pe la 5 jumate, maxim 6. Să mergem valuri, mai coborâm, mai urcăm. Nu e greu traseul, deci se merge relativ ok. Mai urcăm, mai coborâm. Evident, mai mult urcăm. Da. Mă așteptam să fie mult mai abrupt. Tot mai greu între pietroaiele astea. Credem că am zărit și Basecamp-ul. E multă lume acolo jos. Ia să vedem. Cred că avem mult de coborât și de urcat. Avem de coborât serios aici. Cred că 100 de metri.
Wow, cât am înghețat aici. Trebuie să nu te duci pe acum margine. Uite la aici bolovanul. Unde stau oamenii ăștia pe el? Asta este și panoul. Ia să mă urcă un pic de la Basecamp. Poate vedem oficialul. Deși nu cred că nu e sezon acum. M-am răzgat un pic pe aici, am făcut câteva poze. Am prins... E bine că am venit mai pentru ultimii, că am prins mai puțin aglomerat. Când am venit noi aici erau 30 de persoane. Acum mai sunt doar grupul ăsta. Am ajuns aici la Basecamp la 1:30 și acum e 2. Ne întoarcem înapoi spre Gorakshep. S-a lăsat deja un pic mai frig. Aici avem niște apă înghețată. Wow. Oamenii încă mai urcă și la ora asta. Deci n-am fost noi pentru ultima acolo. Deși așa părea. Vine o ceață din vale. Să sperăm că n-ajunge la noi prea curând. Se vede fumul din sat, din Gorakshep. Anumiți oameni așa fac. Everest Base Camp. Wow! Noi o să încercăm acum să-i dăm pe un nemarcat înspre Kalapatar. Să vedem cât putem să urcăm. Poate prindem un apus, că este încă de vreme. Nu este nici ora 4 și apusul e pe la 6. Se aude cum cade gheață din perete. S-au mai eliberat un pic de nord și Gorakshep. De acolo trebuia noi să urcăm. Dar am reușit să o luăm de aici, de la capătul drumului. Și să urcăm. Vica vă calat-o pe da dreptul, dar eu nu pot să merg chiar așa. Ăsta e Kalapatar. E ceva de urcat până acolo. Giulia a prins viteză. Și pare că o să avem senin spre Everest. Hai să vedem cum se prezintă. Tot urcăm spre vârf și nu mai ajungem. Și e din ce în ce mai greu. Se vede vârful acolo, dar eu nu o să ajung astăzi. E prea frig, s-a dus frig
El văd că tot insistă să o ducă, dar eu nu o să ajung, merg prea încet. Și în curând, dacă se întunecă, se face foarte frig. Aici aveți Everestul, ăsta în mijloc, mare și frumos. Și ar fi trebuit să vedem apusul pe Everest, dar este foarte frig. Deja înghețăm de frig. Eram așa aproape de vârf, dar Diana a zis să ne întoarcem. Așa că mă întorc și eu, ce să fac, e foarte, foarte frig. Nu mai aveam mult, jumătate de oră, dar eu nu mai pot. Și s-a lăsat și foarte frig. Da, pare super aproape. E cu culoiul ăla fără zăpadă. Între aia doi cu zăpadă. Dar de-abia mai respir. Și din cauza altitudinii și din cauza aerului rece și uscat. Da. Spre Everest. Da, am decis să coborâm pentru că este foarte, foarte frig. Ăsta este apusul. Everest se mai vede doar un pic acolo. Acum se mai vede puțin. Dar nu mai puteam să stăm, am înghețat amândoi. Imediat ce a dispărut soarele, a scăzut temperatura foarte mult. Iar ăsta este satul unde coborâm noi. Gorakshep. A fost aici coborâre serioasă și am alunecă foarte tare. E nisipul ăsta. Uitați ce frumos se vedea apusul în spate. Wow. Gata, mergem la cazare. La 6:30 avem cina și cred că până la 7:30 ne băgăm la somn, ce să facem. Nu ne așteptăm noi să dormim foarte mult, pentru că totuși suntem la peste 5000 de metri. Dar vedem, poate avem noroc. Deci noi am plecat de aici din Lukla. În prima noapte cred că am dormit aici, nu scrie, în Pagding. În a doua noapte am ajuns în Namche Bazar, unde am stat 2 nopți să ne facem aclimatizarea la 3450 de metri. După care am mers spre Hotel Everest View Point, dar am ajuns un pic mai sus noi, pe un traseu nemarcat, aproximativ 3900 de metri. După care am dormit în Pangboche, după care în Dingboche. Am vrut să mergem prin pas și să mergem în Chukung, dar am făcut intoxicație alimentară, așa că am coborât în Dingboche la 4410 din nou. Când am fost în Chukung, urcasem la 4900 ca și aclimatizare, dar ne-am întors la 4400 și ceva, 10, nu știu cât era cazarea noastră. După care, din Dingboche, n-am mai luat-o pe aici prin pas, să mergem la Lobuce, așa că am tăiat-o pe aici. Și am ajuns în Lobuce, unde am stat aseară, la 4910 metri. Iar astăzi am venit și am avut bună inspirație, că erau cam 5 km aici, să dormim la Gorakshep și am prins un super loc la Himalaya Lodge, super tare. Și de aici am fost spre Everest Base Camp la 5365 de metri, avem și noi 2-3 poze și am încercat să facem calapatar, am mers un pic pe nemarcat și am ajuns foarte aproape de vârf, mai aveam foarte puțin, dar s-a făcut, cred că 100 de metri, s-a făcut foarte frig și așa că am decis să ne întoarcem. Dar am văzut apusul pe întoarcere. Așa, și planul mâine ar fi să coborâm din Lobuce în Zongla și să mergem în următoarea zi prin Chola Pass și să ne oprim pe aici printr-un orășel care nu e trecut. Și după aia și celălalt pas. Și bună dimineața, este ora 8:30, ne-am trezit de vreme cu geamurile înghețate. Ne-am luat aici, dar am mâncat deja când era foame, câte 2 felii de pâine prăjită, toast și miere. Nu știu cine a adus doar una, dar a fost destulă miere. Ne-am săturat și un hot pot și aici facem noi nesurile noastre, bineînțeles. Da. Hot pot small cu apă caldă, nes. Și apoi ceaiuri. Și ceaiuri de acasă, de la noi. Și cam asta e dimineața noastră. N-a fost atât de rău. Toată lumea a început foarte rău, dar noi am fost bine, pentru că am avut și niște încălzitoare, avem saci de dormit foarte mult. A fost altitudinea și ne-a purs sânge din nas și ne-am pus să respirăm, dar am dormit ok, în căldură, adică am avut și camera pe soare.
Uităm de soare și ne-am pus aici gelcile, pantalonii și setele, bineînțeles alea purtate, le-am lăsat la aerisit la soare, și căciula și mânușile. Și e frumos așa cum stai la gură de nes și vezi cât un elicopter pe geam. Plecăm de aici, de la Himalaya Lodge. Giulica de obicei își face mulți prieteni. Ia uite, aveau și o chestie aici interesantă. Acum am văzut-o. Gata, fără singur Rakshek. Mergem înapoi spre Lobuce și apoi spre Zongla. Ajungem din nou la porțiunea mai periculoasă. Văd că și Iaci sau cai s-au oprit acolo, că nu poate să treacă. Câte pietroaie și sub noi e gheață. Sub toate pietroaiele astea. Opa, alunecă. E gheață pe sub nisipul ăsta. Nu știu cât de mult o să mai vedem vârfurile astea înalte. Poate din trecători să ne mai vedem. Acum coborâm în valea asta și mergem spre Lobuce. Ne apropiem din nou de Lobuce. Giulie zice să intrăm să mai salutăm pe oamenii de acolo de unde stau noi, de la Park Hotel. National Park Hotel, parcă. Și pe urmă să mergem mai departe spre Zongla. De aici am luat niște apă și am filtrat-o. Văd că de aici trag și oamenii ăștia cu pompele. Deci trebuie să fie ok. Aici s-au despărțit traseele. Noi suntem pe partea dreaptă, cel de pe stânga este cel pe care am venit acum 2 zile, prin pasul Tucla. Da, trebuie să urcăm pe versantul ăsta. Acolo se vede pasul Tucla, de unde am coborât noi în 2 zile. Și oamenii care merg spre Lobuce. Iar noi am venit prin valea asta, trecut râul ăsta care e parțial înghețat și acum avem de urcat. Trebuie să ocolim versantul ăsta. Acolo jos în vale se vede Tucla.
știu cât de bine se vede, dar la Costa are o culoare incredibilă. Păcat că nu bate soarele în el în tot. E doar aici un colțișor. Oho, avem ceva de coborât aici, în valea asta, și apoi urcăm spre sat. Hai că de aici se vede mai bine tot lacul, ca să vedeți cât de mare e. E enorm. Wow! De acolo venim noi. Aici avem lacul. S-a lăsat frig la umbră. Iar acolo mai în față e Giulii și satul unde trebuie să ajungem. Să vede poteca. Coborâm în valea asta și pe urmă mai urcăm un pic. Se cam lasă ceața. Eu zic că maxim jumătate de oră suntem acolo, în sat. Nu e foarte târziu, dar odată ce s-a ascuns soarele după munte și ne-am învăluit ceața asta, pare că mai e un pic și se întunecă. Ultima suflare spre satul în care ne oprim în seara asta. A fost aici o urcare destul de grea. Pare târziu, dar nu este, este de-abia 3:30. Ia uitați de unde venim. Tocmai din valea asta. Și ce s-a întunecat de la ceață. Deși aici soarele pune pe la ora 6. Deja pare că se întunecă. Asta este cazarea pe care o avem ca recomandare. Green Valley Lodge. Mi-a rupt cu fumul ăsta. Wow! Cred că astea sunt camerele pe aici. Am ajuns la Green Village Lodge și ne-am luat un înțeles de imbir. E super bun. Abia l-așteptam. Avem aici și zahăr. Adrian s-a așezat lângă foc. Atmosfera aici e super caldă și prietenoasă. În colț acolo au niște cărți și o hartă. Și abia aștept să le explorăm. Deocamdată ne încălzim. Ne-am lăsat rucsacii aici în sala de mese, să ne scoatem sacii de dormit și o să-i ducem în cameră. Cina noastră deja a venit, comandat la ora 5. Arată foarte bine de albatul lui Adrian. Și așa, și supa mea și pastul pe care n-am încercat-o niciodată. Super, super bine. Și cam asta e atmosfera de aici în sala de mese, au mai venit oameni. Ei deja au mâncat unii din ei. Super fain, i-am. Foarte bine arată. Mulțumim!